să vorbesc despre relația cu Dumnezeu. Relația noastră cu Dumnezeu este de fapt o relație individuală. Preotul este doar un mijlocitor în relația noastră cu Dumnezeu, care caută să ne îndrume pe drumul către Dumnezeu, dar noi trebuie să avem o relație personală cu El, să-i punem întrebări, să credem că El este de fapt Cel care, pur și simplu, e singurul care ne poate ajuta. El este Cel care ne iubește, iar răspunsurile care ni le dă Dumnezeu vin în timp, nu pe loc, și răspunsurile acestea trebuie să le decodificăm. Câteodată nu le vom înțelege, dar sunt răspunsuri legate de noi, venite de la El. Ce să vă mai spun? Că poate Dumnezeu este singurul care ne arată, ne iubește și în El găsim câteodată alinarea pentru durerile și suferințele noastre. Pentru că cei din jurul nostru, unii vor avea compasiune poate de durerile și suferințele noastre și atât. Dar singurul ajutor vine de la Dumnezeu, iar Lui când îi vei spune durerile și suferințele tale, când El va vedea în sufletul tău acestea, este Cel care îți poate alina durerea și suferința. El este Cel care este singurul confident în care poți să ai încredere, care nu te poate trăda niciodată, iar relația ta cu El duce de fapt la un echilibru în viața aici, de pe pământ, până în momentul când vei ajunge la judecata Lui, în împărăția Lui, pe veșnicie. George Popa.